este Adrian. Am spus că am pătrec cu mine. Pare rău, n-am cum păticul, pare rău, chiar. A, e, ies eu misogin din toată chestia asta. Nu sunt, dar așa a ieșit. Ca un misogin, ca un om care are iubit. Vrea doar de mine, prietenii mei. Bă, fetițul de tine e bine, că acum ce zice, ce zice copiii? Uite, e V-Lain, te votează pe tine și tu ești victorioasă. Eu am realizat o chestie despre mine, eu nu sunt o persoană amuzantă, eu nu știu să... Nu cred, mă. A, n-aș fi zis. În urma duelului din ultimul episod, duel în care în premieră au plecat acasă două concurente deodată, Iorga și Maia, spiritele sunt mai încinse ca oricând. Și dacă tot vorbim de spirite, astăzi i-am dus pe concurenții noștri în pădurea Hoia Baciu. Dragi concurenți, bun venit la ziua numărul 5 din Buzz House. Ne aflăm în pădurea Hoia Baciu, cunoscută ca și Triunghiul Bermudelor din România. Este departe cea mai înspăimântătoare pădure din țara noastră. A devenit cunoscută începând cu anii 60, atunci când au început să fie raportate foarte multe fenomene paranormale și apariții stranii. Prima reacție când am ajuns în pădure, am început să plâng. Nu știu, eu eram foarte excited pentru că mie îmi plac lucrurile mai dark, așa. Se spune că are acest nume de la un cioban pe nume Hoia, care a dispărut în pădurea asta și are cărui rămășițe n-au fost găsite niciodată. Nu se știe cum a murit. Găsiți-l, căutați-l pe ăla. Sunt foarte credincios. Dumnezeu e cu mine tot timpul. Am aici cruciulița de la Sfânta Parascheva. Ideea este că aceste lucruri nu pot fi demonstrate, însă ceea ce e demonstrabil e că pădurea asta are un câmp magnetic mult mai puternic decât orice este în jurul ei. Și asta face anumite dispozitive electronice să nu funcționeze cum trebuie. Busoarele nu arată direcția corespunzătoare, sunt decalibrate în toată zona asta și poate să ducă și la stări de spirit ciudate, poate să ducă la senzații de rău fizice. Bă, mi-a venit rău. Mi-a venit să vomit. Când erați cu camerele pe acolo, mi-a venit să vomit, dar am spus, o dau ăștia pe post și vede copiii că vomit, le vine să vomită. Chiar că mă făcea țărat, oricum toți mă face. Înainte de a vă spune care este proba, câteva chestii și acum vorbesc foarte, foarte serios. Tot traseul va fi în sus, pe deal. În momentul în care nu mai vedeți această lumină, înseamnă că ați mers prea departe. Proba este una extrem de simplă, dacă nu aveți frică de necunoscut și de întuneric. În această pădure au fost plantate niște păpuși. Unele din acele păpuși... Lasă-o, dracu! Bravo! Unele din acele păpuși seamănă cu voi, însă nu toate. Sunt mult mai multe păpuși decât sunteți voi concurenți. Voi trebuie să identificați în perimetru pe care o să vi-l indic păpușa care seamănă cu voi, după păr, după îmbrăcăminte și în momentul în care credeți că aveți păpușa corectă, trebuie să veniți cu ea aici, la mine. Păpușa noastră, adică? Da, păpușa voastră. E o păpușă care ar trebui să te facă să-ți dai seama, bă, asta sunt eu sau nu. Dacă este păpușa corectă, ați terminat proba. Dacă nu, sunteți obligați să vă întoarceți, să lăsați păpușa la poarele unui copac și să continuați să vă căutați păpușa voastră. Lanternele pe care voi le aveți o să vă ajute foarte, foarte mult. Trebuie să le folosiți, pentru că altfel vorbim de beznă totală. Toată lumea este pregătită, sunteți gata? Țineți cont de faptul că dacă nu reușiți să faceți bine la proba asta, ajungeți la duel, care nu vă spun unde se întâmplă. Acestea fiind spuse, ia, sunteți gata? Da, da. 3, 2, 1, Doamne ajută, stai probă. A zis Doamne ajută, a început să ardă, cred că. Ticane, eu pe jos, pe sus. Sau invers, cum e? Mă uit eu pe sus. Mamă, ce fule cum e, bă, ce fule. Da, am plecat cu Tico, acum Scarlet cu Drecea. Bună strategia lor, mi-a plăcut cum a sunat. Tico, când auzi, mi-a zis, facem o echipă, că ăsta e competitiv așa și când auzi, facem o echipă. Da, Ticule, hai. Eu îi zic, tu te uiți pe sus, eu mă uit pe jos. Bine, frate, așa am plecat. Băi, nu pe aici, nu pe aici, că-mi stric bunătate de costum. Dar nu e clar, uite, aici-s băieți. Oh my god, oh my god. Drecea, vezi că am găsit două acolo. Ha? Am găsit două acolo, du-te și iau, și nu mă vota. Unde ești? E ceva pe acolo? Nu știu cine e înalt blond, dar nu e. Dar nu seamănă, cine dracu sunt doi băieți blonzi? Cred că o să iau păpușa asta și o să rămân cu ea. Are părul scurt totuși, deși eu nu mă îmbrac așa. Am venit dreapta și nu-i picare. S-a mișcat ceva în boschetele ăsta, cură tău, s-a mișcat ceva în boschetele ăla. Marți, bă, ti se-a spus, chiar stă-mi... Băgă-le, cură ta, că te fac, bă! Nu m-a speriat, mă, nimic, dar m-am simțit eu așa. Am spus că am pe drept cu mine. Ia uși, ce bag la boxe, ești prost? Da, mă, dați boxele lușeau. Bă, era speriat Ticuțul, da? Bă, Ticule, Ticule, dar uite, noi mergem greșit, Ticule. Trebuie să mergem în stânga, Ticule. Crezi că te-am văzut, Vere? L-am găsit aici, bă, băiatul ăsta, da? Oi fi eu ăsta, mă? Că s-a așa mai bine făcut? Davide! Davide! Are ochi albaștri, da, să respecta asta? N-am ochi albaștri. Cumva la început vorbisem cu toții că, bă, stăm împreună, adică haideți să menținem un grup compact. Lumea n-a făcut chestia asta și asta dă dovadă doar de cum sunt ei ca oameni și nu mai îmi bat capul. Mai găsit, bani, de ce îi găsesc numai pe băieți? Uite, am mai găsit una, dar nu-mi găsesc fete. Uite, mai este una aici. Văd o păpușă.
E blondă, nu sunt eu. Și eu tot blond am găsit, frate. Ca idee. Băi, așa m-aș îmbrăca eu, gen. Băi, eu am găsit una, așa arăt eu, dar nu-s blondă. Nu ești blondă, iubita, cum dracu să fii tu? A zis că trebuie să semene cu noi real, nu așa c***at. Mama, măsi. Să țin-o pe asta, momentan, da? Nu vrei să te duci cu ea și după aia ți-o dau pe asta, te duci cu asta? Mă duc așa, acum, nu mai zici. Da, nu știu, cu care zici tu? Ia. Sunt ia eu. Cezara, asta nu ești tu, du-te și de până. Fii aia că mă duc, bă, și revin. Nu știu dacă ar fi asta, păpușa mea. Cred că totuși ar trebui să încerc să mă duc să văd. Eu? Video așa a găsit păpușa. Yeah! Bă, știam eu ceva, că e așa mai cu sala cu asta, nu? M-am găsit instant, nu am crezut că sunt eu, având în vedere că s-a zis uitați-vă după haine. Dar se pare că eu, chiar eu eram ăla dezbrăcatul. Și scale și-a găsit păpușa, yes! Bravo, bine rău. A venit Scarlet la început, a zis să facem echipă. Am plecat în căutare în echipă împreună, i-am 20 de secunde maxim și a găsit păpușa și asta a fost echipa mea. Doamne, câte de astea blonde sunt. Hai, blonde, ești mea, băgat mea și crețul, ai găsit, bă, vreun creț? Am găsit, dar nu seamănă nimeni cu nimeni. Bă, mie mi-a zis Bruha mă la un podcast. Când ai frică de fantome, trebuie să cânti o maneam. Hai că nu e așa rău. N-am mai fost Cezara prin păduri, singură de nebună. Mamă, și fără operator, băgăm mijloc picioare. Pe unde m-am dus? Dumnezeule. La un moment dat m-am trezit, eram singură, nu era niciun operator după mine, doar eu. Nu mai auzeam pe nimeni și în momentul ăla știu că am strigat-o pe Erica. Erica! Da! Unde ești? M-am pierdut, iubita, unde ești? Departe de tine! Vino după vocea mea! La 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 la! Ai găsit, mă, Drăcea, vreo brunețică? Nu, am găsit numai băieți blonzi. Mai bine mă duceam eu la muncă. Ulu, ce urâtă-ți face aia? Hai, frate, ăsta-i și eu mâncat așa, așa mă vede lumea pe mine? Ăla ești tu, zici? După, dacă nu sunt eu, încerci tu, da? Hai, hai, cu amândoi cu astea. Și vedem care-i care. Uite, mai e unul, mai e unul. Ăsta cred că-s eu, că... Dar are părul în coadă. Cine o fi ăsta? Hai să mergem cu astea două. Adică se duce el cu păpușa pe care a găsit-o. Dacă nu mi-o acceptă, o las la copac, o iei tu și te duci. Și eu invers, adică făceam aceeași chestie, făceam schimb de păpuși, aveam amândoi două șanse. Sunt eu? Adrian elicopter? Sunt eu? Hai să vedem. Adrian elicopter, nu ești tu. Ok. Și el ce a făcut? El se duce cu păpușa aia, nu a fost bună. Fii atent, bă, ți-l lasă aici, Adrian. Am avut și eu cămașă de asta, la banchet în 8-a. La banchet la 8 am avut-o, dar nu știți voi, băi! Eu mă duc cu păpușa care era a lui, nu a fost bună. Vino, mă, vino, vino că ți-l-am lăsat. El a lăsat-o pe aia la copac, eu m-am dus la copac. Am lăsat-o pe a lui, am luat-o pe cealaltă, m-am dus, nu a fost bună. Ăsta sunt, asta chiar am. O am și în bagaj. Fă să moară copii. Ce nu s-a mai întors după el, s-a dus după aia pe care am văzut-o noi a treia. Și nu știu ce dracu a făcut și pe aia a uitat-o acolo. Nu știu de ce a uitat-o pe aia acolo, nu s-a mai întors după ea. Bă, Drăcea. Da. Hai să stăm dracu împreună, că voi mergeți împreună și mă lăsați pe mine singur în spate. Ia, ia. Ui, e un păianj în pe ea, mi-e frică să mă uit. Ce ai găsit, Erica, aia ta? Cred că. Doar că e un păianj în pe ea și mi-e frică să mă uit. N-are mai nimic pe ea. Ba da, ba da, are, crede-mă. Hai mă că n-are nimic, hai că trebuie să-mi caut și eu. Ce dracu se aude? Bă, nu e. Băi, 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 nu mai faceți de astea, că nu e amuzant. Să mor eu de nu vin să te bat. Mai s-auzea și un fluierat, și un urlat, și o ială, și o, nu știu. Da, dar are un inir în ureche. Exact ca mine, are iniruri în ureche ca o artistă și acadele cum am eu tatuajul și cizme roz. Eu mă duc să o verific pe asta. Unde mi-a spus-o, mă, pe aia? Să fie o șansă? Poate. Să-ți dau, bă, câte blonde, bă, m-a turbat cu blondele. Un băiat frumos așa ca mine, și greu să ai păpușă pe criteriile mele, ai înțeles? Nu-mi place asta. Nu-mi place. Stai. Hai, frate, cu păpușa. Ți-mi măsi de păpușă. Ce dracu s-a mișcat pe jos? Băga mea și-o picioarele. Nimica, bă. Erica! Ticule, am găsit unul, dar nu seamănă nici cu mine, nici cu tine, să mor. Tot David zici că e. Mă, să-l încerc, să văd care e mai eu. Uite, mă, mi-am adus aminte de mai eu ăsta, deci știu că l-am. Și acasă, ăsta sunt. Ăsta sunt? Este a terminat cec de-a treia. Am găsit o păpușă cu o păpușă cu iniri în mână. Vino aici. În ureche, deci eu cred că ar trebui să fie că sunt artistă.
Nu este păpușa ei. Măi, dacă păpușa asta nu este a mea, atunci n-are cum să fie alta. Este imposibil. Asemănarea este izbitoare la urma urmei, mai ales când Shelly ne-a asigurat. Voi când vă veți găsi păpușa, voi veți ști că ea este a voastră. Ăsta-i Drăcea. Nu este păpușa, ăsta-i Drăcea, da? Ăsta-i Drăcea. Și... Drăcea este păpușa lui Drăcea. Mamă, Haticale! Și Erica, vreau să puneți pe filmare că am ajutat-o și eu i-am dezlipit păpușa cu care a pierdut, probabil. Ea m-a rugat să-i dau păpușa și am dat-o și a zis, nu, că are un păianjen pe ea. Și am făcut așa, n-are nimic și face, nu, că mai are ceva pe ea. Și parcă nu voia să o ia, dar zis, ia-o, las-o. Ai găsit vreo păpușă fată să mor eu? Numai blonde am găsit. Și eu tot blonde. Nu înțeleg dacă, deci nu știu dacă se bazează pe culoarea părului, știi? Păi m-am dus cu una blondă și au zis că nu e ok. Dar tu băiat brunet? Nu. Dar unde ai găsit blondele alea? Acolo. Unde? Încolo? Uite-te la mine. Așa, încolo. Nu aș mai, nu găsesc, frate. Am găsit mai blonzi. E blondă, eu nu sunt blondă, fata asta. Văd un Ken. Mă gândesc că eu nu sunt un Ken. Taulo. Ăla tu cum arată? Ia. Ăla erai tu, fiind iar scârbă de tine. Ce aia lui Costi Max? Așa i-am spus și lui. Ăla te vezi tu? A adus pe Ken. Făcea Costi Max. Nu seamănă cu mine deloc. Bă, n-are treabă, că nu-i părul meu. Întrebare. Micule, e prea departe. Întrebare, întrebare, întrebare. Asta-s eu? Da, într-un film. Nu este ea Cezara. Mor. Am lăsat-o de m-am dus. M-am găsit o blondă. Eu sunt blonda. Ia uite. Uite. Ia să vedem. Asta-s eu? Doamne. Asta-s eu? Nu e. Nu e, nu e, nu e. Cezara este aceasta? Da, ea este Cezara, felicitări, a terminat proba. Așa urâtă, mă vedeți? Mai sunt două persoane pe traseu în acest moment. Hai să vedem cine este Adrian. Adrian, nu este el. Nu este el, Adrian. Nu, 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 nu. Ăsta e fi? Asta e păpușa de elicopter? Da, asta e păpușa de elicopter. Așa mă vedeți pe mine? Ia mă, ia care. Ăsta sunt eu. Până acum ora, cât e ora la acest testimonial, eu am ajuns cu păpușa corectă înaintea lui Adrian și a lui Cezara și eu nu trebuia să intru la duel. Bun, Erica s-a dus, a arătat-o, acolo a pierdut câteva secunde, eu am fost penultimul. Poate dacă avea secundele alea, venea înaintea mea. Și la ea nu mai zic că la ea chiar se potriveau toate lucrurile pe care le-a spus, că cu tatuajul, că era pe rochie, cu nu știu ce, cu alea în urechi. Era clar că e ea, din perspectiva ei. Erica, ai fost ultima care a venit cu păpușa la bază, de fapt nu ai găsit o păpușă. Nu. Acestea fiind spuse, clasamentul acestei probe deja îl cunoașteți. David a terminat primul. Bravo, Erica a terminat pe ultimul loc. Acestea fiind spuse, este foarte frig. Mă bucur că este Stefan, mă bucur că n-ați crezut în vreun șanț. Noi chiar am crezut un șanț foarte mare și l-am semnalizat, nu știu dacă l-ați văzut și voi, am semnalizat cu bandă. E mai bine. Mai bine că n-ați ajuns acolo. Vă invit să mergem la cazare, să aflăm ce se va întâmpla în continuare, cine intră la duel și în ce va consta duelul. Let's go. Dragii mei concurenți, bine v-ați reîntors la cabana noastră frumoasă, unde e căldură, unde nu sunt strigoi. Avem doar fantomele concurenților deja eliminați, zi de zi sunteți din ce în ce mai puțini. Vreau să vă întreb cum v-ați simțit în pădure și dacă pădurea s-a ridicat la așteptările pe care presa resetează, că e bântuită, că sunt strigoi, că sunt extratereștri. Cum v-ați simțit? Foarte safe. Dacă face farmece, cred și eu că se simte safe. Tu te-ai simțit ca acasă cu dracii, a? Da. Am înțeles. Am văzut, dar levita la un moment dat. Uite, vedeți, Adrian, credincios, merge la biserică. Pe mine m-au luat cu răuri atunci când căutam. Eram cu camera după mine și venea să vomit. Am zis, mă țin să nu vomit. Zi fără mișto, mă, era mișto, da, sau? Nu, jur, uite, știu nu, nu, eu în timpul regulilor am început să plâng, așa, random. Nu m-a speriat, mă, nimic, dar m-am simțit eu așa. Am spus că am pătrat cu mine. M-am venit și m-am spălat direct, care eu nu sunt cu spălatul. Fac, am venit, ziceam pătrat cu pe mine. Erica. A? Într-adevăr, o păpușă pe care tu ai găsit-o, care nu era a ta, avea pe haină un tatuaj care semăna cu un tatuaj de-al tău. Deci tu de când ai început? Am început proba frumos, ai prezentat-o, ai spus în felul următor, citez! Când veți găsi păpușa voastră, vă veți da seama că e a voastră pentru că le-am făcut să semene cu voi. Moment în care am zis, măi, trebuie părul, ochii, măcar așa cât de cât, nu? Mă, așa cât de cât, nu trebuie să fie, nu trebuie să aibă la fel de multe gene ca mine. Are in-ear-uri în urechi, ca orice cântăresc care urcă pe o scenă. Și în afară de asta, care, na, e absolut crazy, pe rochița ei este un model, vezi, aceste acadele? Da. Este acest tatuaj. Identic cu aceleași umbre. Și are și ghetuțe roz. Moment în care m-am gândit, măi, dacă asta nu e păpușa mea... Are și femeia un punct de vedere. Dacă asta nu e păpușa mea, atunci nu există păpușa mea. N-are cum. Păi cineva putea să aibă păpușă cu in-ear-uri în urechi. Dar nu era păpușa mea, pentru că era ghișe. Alu Cezara. Băieți, voi ce părere aveți? Are toate.
De ce râdeți în primul rând? Erica are un punct de vedere. Da. Putem să venim toți cu aceeași poveste, că să moară Natasha dacă asta seamănă cu mine vreodată. Păi asta e, pot să mă uit la el din... Da, nu, eu am venit cu o singură păpușă la verificare, cea care semăna cu mine, adică n-am făcut 17 ture cu, nu știu... Ați avut, vezi, random, prin random ne s-au ajuns la un moment dat la păpușa lor, care nu semăna cu ei, recunoaștem niciuna. Da. Mă bucur că recunoașteți. Dar tu de ce ai așteptat să cauți doar o păpușă și nu tot ce ți-a venit pe mână ai dus? Eu tot ce mi-a venit pe mână, mai era și o fată de culoare pe care am zis, bă, duc și pe asta, că poate cine știe ce au văzut ăștia. Pentru că erau doar blonde, gen blond, galben. Mergem mai departe, domnul elicopter. Dumneavoastră ați fost printre ultimii care au terminat, mai exact ai terminat penultimul. Ai fost foarte, foarte nervos, ai aruncat cu păpușa, la un moment dat ți-am atras și atenția. De ce ai fost atât de nervos? Deci asta e prima păpușă pe care am pus-o mâna. Da. M-am întâlnit cu David, i-am zis, bă, ticule, du-o pe aia ta, dacă nu e aia ta, ăsta ești tu, că n-are cum. Ăsta nu seamănă cu mine, uite ce păr are și da, are... Da, mă, dar ești polițist. Chiar da. dintre toate păpușile ce s-a povestit până acum, aia chiar cât de cât poți să zici că aducea. Nu e adevărat, asta are insignă în buzunar. Probă, rezultate. David are imunitatea aici pe primul loc astăzi. Domnul Drăcea, vi se pare că vi se potrivește cămașa aia? Bă, doar cămașa. Adică bă, măcar ceva am reușit să... Eu am crezut că e Costi inițial, dar văzusem că au terminat mult și am zis să mă duc și eu cu ceva la probă, poate. Și întâmplător a fost ăla. Dar eu cu Costi oricum am avut azi puterile cu noi, arată și... N-aveam nicio satană din pădurea aici să-mi facă. Sunetele pe care ați auzit, nu? Nimic? Păi pe stânga, dacă aveam ăsta, ce să-mi fac? Cum zicea Becani? Ea se roagă la hașiș, la marihuana, ce să fac? Eu am auzit slujbă când am căutat pe acolo. Asta este. De la Muntele Athos. Cine ți-a adus-o? Tatăl meu, care face excursia anuală la Muntele Athos. Mi-a adus asta, frate, mi-a adus mai multe, dar pe asta o por mereu. Și n-aveam ce să-mi facă niciun dălaj, mai ales că e pe stânga, eu sunt stângaci. Tu știi cum le căutam la fantomificații cu ea? Scagă, ți-a fost frică de sunetele din pădure? Nu, n-am apucat să aud nimic, am trenat prea repede. Iartă-mi pe mine. Iartă-ne pe noi. Dar nu atât de repede cât să fii sigură că nu-i traduer în seara asta. David a fost cu un pas înaintea ta. Vezi, am mai vorbit și prost înainte, fix înainte. Eu am găsit-o foarte repede, gen foarte repede. Și zic, mă, hai să mai caut. Și eram cu tine. Și zic, hai să mai caut, poate găsești. Și zic, bă, nu mai găsești, am auzit pe tine. Că, bă, eu mă duc și mă întorc repede dacă nu ești. Și m-am dus și o dată cu el dacă am zis că el se duce. Da, Scarlett a făcut echipă puternică cu mine. A zis să căutăm împreună și am 4 secunde și a găsit statuia și gata, echipa. Costi, da, consider că tu și cu elicopter v-ați sabotat astăzi. De ce să ne sabotăm? Că v-ați cu păpușile. Păi nu, mă, frate, a fost o lipsă de atenție acolo, că noi aveam schema făcută. Da, ai dezbrăcat pe... Da, pe băiat? Aveam pantalonii puși, vezi cum îl pui cu, da, cu șlițul la spate? Da, mă! Lasă-mă că vine vara oricum. Da, mă, a fost un moment... Aiurea, știi? Bă, îmi pare rău, dar chiar pe bune, nu am găsit păpuștea asta, ar fi trebuit să facem pe comandă păpuși personalizate. Lucru pe care n-am avut cum să-l facem în bugetul pe care avem. Ei bine, fraților, în concluzie, voi n-ați fost speriați de pădure, însă Diana se jură că a văzut două fantome, ne-a murit o cameră din motive inexplicabile, nu știm de ce, iar Erica intră la duel, însă să vedem cu cine, și am onoarea, dragi prieteni, să dau start vot. Bună seara! Deci pe cine votezi? Nu pe Adrian. Păi nu așa zis, mă, că... Mă, nu, da, păi nu-l votez pe Adrian, ce zic? Am votat așa pentru cartierul nostru. Da, nu mai zic nimic de proba asta. Sunt mor de supărare. Votează pe David. De ce să votez pe David? Votează pe David sau pe mine. Fără mișto, rămâne între noi. Okay. A votat-o. Să n-aibă parte de, nimic în viața asta la care zicem Cezara. Bună seara, dragii mei. Iarăși o să vedeți 15 milioane de voturi pentru Cezara. Cel mai probabil astea sunt așteptările mele. Aici o aveți pe... Dacă-l votez pe David... Ah, nu pot. Ups, scuze. Nu mă, votează pe Cezara, stricat singura mea dacă eu, ascultă-mă. Votează pe... Hai mă, nu-mi da cu de-astea cu... Bine mă, votează pe Cezara, Alina, crede-mă, mergi pe una mea. Bă, fetițul de tine e bine, că acum ce zice copiii, ia uite, e V-Line, te votează pe tine și tu ești victorioasă. Așa, dacă stăteai până emisiune, zicea aia, nici nu știa cum te cheamă copiii. Tu treceai până emisiune până în finală și zicea aia, cine o fi asta, de unde o fi? O fi din producție? Te aștept mesaj pe Instagram, ai avut dreptate, Adiță. Prost așa, țăran, ai avut dreptate. Bisus, Cezara. Dar iar sunteți team Cezara, mă, să votați toți Cezara? Până și Scarlett să mă voteze, frate, nu mai... Dar tu de ce Scarlett? De ce te-ai gândit să o votezi? Ai văzut Cezara că numai eu ți-am fost alături azi. Să mor eu. Deci tu ne trebuie, nu, că aici chiar mă supăr, Scarlett. Băi, dar te-am întrebat înainte. Băi, dar l-ai întrebat și pe Adrian, că te superi.
Oricum ies eu. Gen, oricât de prieteni suntem noi și așa să mor, eu m-am săturat să fiu la duel. Păi, dar oricum votul meu nu schimbă nimic, gen. Dacă exact, dar de ce? Asta, eu aici înțeleg punctul de vedere al Cezarei. Deci, dar tocmai că votul tău nu schimbă absolut nimic, de ce să o votezi fix pe Cezara? De ce nu votezi cu oricine ai cineva? Ca să nu se întoarcă împotriva ta după aia? Unii zic că l-ar vota pe Drăcea, unii zic și de-aia nu înțeleg care ar fi toată chestia și de-aia întreb. Na, Scarlett, tu faci cum simți tu și așa, dar știi gen situația cu Vlad și cum s-a ajuns. Păi știu, că de-aia am zis să te și întreb înainte dacă te deranjează. Și apreciez chestia asta. L-am votat pe Adrian pentru că a ieșit penultimul și pentru că i-am zis de dinainte că îl votez, pentru că habar n-am pe cine să votez. Am rupt din greșeală ăsta. E ok? Pot să bag așa sau îl fac din nou? Leu. Bă, ce-i drept șocantă trădarea lui. Vra, neamțu! L-am scos de la close friend. Nu cred că l-ai scos de la close? Da, jur. Băi, ce zara, de glumă nu știu deloc. Nu, chiar, eu am realizat o chestie despre mine, eu nu sunt o persoană amuzantă, eu nu știu să... Nu cred, mă. A, n-aș fi zis. N-a, nici eu. Hai să vedem voturile care sunt. Sunteți pregătiți să vedem cine intră în această seară a doilea alături de Erica? Cred că sunteți foarte, foarte pregătiți. Drăcea se cam cotește și poate o să aibă de suferit. El pare cumva să zică că nu, dar cred că s-a supărat un pic. Costi ăla care e pe Caterinca, pe alea, dar când e vorba de fapt împlinit, nu știu cât la sută e sincer și e real. Drăcea e la ușă, Drăcea e așa, cu mâna pe clanță. Adrian i-a zis baftă. În Bar South noi încercăm să imităm viața și viața e nedreaptă. Singura păpușă care semăna cu unul din concurență a întâmplat să fie la mine, dar să nu fie a mea. Nu mai spun nimic. Mă cenzurează ăștia.